Георги Аверов, Арман Диметсова, Република Гърция, Парматефту, банкарш и филантроп. Акобана Торлор Алуй, Лиари Дата Аести Донаци, Аверофин, Фармаци, Тулоклу Натал Мецова, Даосу Тицинзъс Дени Дифунти Типалтярия Борджи, А Комунитата е Гърцяска Толександрия Египет, Донаци Ти Монументул Рига де Фереола Университата Ди Атина Пропилей, Донаци Ти Скулия Ти Кадец. Трейс през дени фунти стерлинзи ти скулия Алаверов ти арташи техни. Цинци сути дени драхми ди малама донаци ти скулия Алаверов ти аграр Лариса Тугърци. Цинци сути дени драхми ди малама ти фундари а консерваториум Лудиатина. Донаци ти Университета Национала де Техника Туатина. Цинци сути дени драхми ди малама ти ди писария конструкция и декоратива а скулия и ди политехника. Донациите и протели Джокор Олимпици ти комплет реконструари а стадион Луи Олимпик. 1 милион ди драхми ди малама ти адрари а стадион Луи Туатина. Донаци ку кари гуверну ал Гърцеску, ун ку пра вапоре Алаверов ти полим, кари ера вапори а марин целор Гърцешца. Вапоре авя мотор французеско, артилерии британяска ши инструменти Гърцешца. Барон Георгия Сина, Арманди Гърци, Парматефто ши финансиер. Ци спринди здян яра директора банка и национала али Аустри, ши бана тута яра консул али Гърци и то Аустри. Наймамър донаци или сунту, Университата ди Атина, Скулия Арсатия ту Атина, мулти обекти ди сфера ди медицина ши обекти археологици. Палата ал барон Георгия Сина ту Виена. Барон Георгия Сина уадра прота ши наймамушата пунти кари лиляга Будим ши Пешта, кари ясти наймамари атракции туристика ту Будим Пешта. Уадра ши обсерватория ту Атина, тици ун кратер Алуна е у поарта Алуи Нума кратер Алсина. Барон Симон Сина, Армандит Гърци, дипломат, конзул Гърцеско ту Виена, министру ти Аустрии, Василия Бавария ши Германия, донатор ши фундатор а Академия дит Унгария ши Академия дит Атина, донации ти фондации ти едукация ши Штинца. Донации ти обекту ти фяти фъра паринца ту Атина. Финанси ти адрари Абасярика и Ортодокса Гърцяска, Виена, Катедрала Алютриада. Никола Думба, Армандит Гърци, Парматефтоши политичар либерал ту Виена, наймамарик титор а арте, колекционер ши промотор а банае ди музика ту Виена. Авя контакти ку канаскути нуме ди луме тута кум сунту, Ричард Вагнер ши Йохан Штраус Матинерло, а найма врут музичар лиера Франц Шуберт. Дупо кафтарял Никола Думба, Штраус Лонгръпси Ларгуав Дзътло Валцер, Пимушат Лунирло Дунав. Донации ти Университета ди Атина ти Андрезиаре Аинтериерлой. Тука са Бълу Серас, адра обекто ти Фумей Фара Паринца, Шискулии ти Експерца. Фундатор Анайма Мария Библиотека ти Музика Тулуметута Виена. Уадра Палата Думба ту Виена. Гроапа Луи Сафла Пропа Ди Ахардзиц Лорвамин Ди Сфера Ди Музика Йохан Штраус, Франц Шуберт Шиалца. Емануел Гожду, Арман Дит Романи, джудикатор ши политичар. Ку тестаменто Ди Лан Луна Ни Оптосу Тишедзъс Нао. Тута Луи Авяри Уаласа, а популу ортодоксу романеску ту Унгария ши Трансилвании ши сумнума Луи фунда фондации. Лан Луна Ни Оптосу Тишептидзъс, Уна Ни Наосу Тишаптиспра. Пит фондация Гожду, ари дата мамулти нили ди бурси ти скулар. Лан Луна ни е наусути оптус прескамнула фундация Лудуци Сибил, Азато Романи, а мамари парти ди авяря армаси пи територия али Унгари. Валуаре моментала а авяре а фундация стинисящи пи апропя 1 милиарда ди долар. Фраси Милтон Шианаки Манаки, Армен Тихуара Авдела, Република Гърция, проси кинематограф пи Балкан, хроничар Акиролу.
Janaki Manaki, daskalti piktuari Tujanina, Julu Dišklisiši i Protlu fotostudio, Lanlu una njej nausuti cinci, Bituli Ludisvak Protlu studio ti fotografije artistika. Proteli registrar Fracilia Drara tu alor lok natala vdela, ju registrara alor baba despina, kar javea una sute pas prazdiani. Lanlu una njej nausuti una sprindis tu alor sinema Manaki, sum cer semita Protlu filmu. La anul 1906, Пикалезма Василие Лукар Прот партиципязала експозиция интернационала ти фотографии Тусиная, Романия, и оментара медал де Амалама и оментара титула фотограф дитини а Василие Луй. Димитрия Анастасиевич Сабов, рафту, парматевту, банкар, найма Марик Титор. Ди изпетика ера мулто дурут, лалу на ние шапти сутина от за цун, на ние шапти сутина от за здав, дупу лунгу тиро консултации ку Василиелу Леополд, попу сърбеску лумента, протлу лицеу, туалуй истории. Каса ал Димитрия Анастасиевич Сабов. Да думку митрополитлу Стратимирович е асти фундатор алицейлу Ди Карловац, протах тари турли институции ти едукации ту Србији. Миша Анастасиевич, дупо Реджина Арман, капетан, слугосящи ти найма вутом туа цел тиро, свяция вут ку ценяре монопол пи комерция ку сари, а намеседи Романија ши Австро-Унгарија. Lanlu una njej optusuti cinza šapti, a hurhi sadara kastel pi lokalitate juaza safla placa studencelor am Beligrad. Lanlu una njej optusuti šedza strej, ludaka durutina astatluj, a za to cel objektu safla rektoratlo Universitate din Beligrad. Петър Ичко, дупо Реджина Арман, фаптото хвара Катраница, Република Гърция, пърматевто, дипломат сърбеску ши антурцеску. И асти репрезентантото амбасада антурцяска Берлин ши Виена. Дупо Анлу унани оптосути патру, тути ролу ди прота разколари сърбяска, ладасу сценерия сърдилор, коацяци у филизящи алу експериенца дипломатика ши ди пърматевто. Lanlu una njej optusuti šasi, una njej optusuti šapti, ka reprezentanto a revolucioner lor Srdji, Carigrad, ku porta lon simnara kontraktul ka naskut dupo alujnuma Irinja Aličko. Riga de Fereo, Armand di Hoara Veleștino, Republica Garcia, scriitor, revolucioner, političar, origina aparinței alui, iasti di Hoara Pirivoli, Republica Garcia, Anvițala Risa, iasti pioner a polim lui Gărțescu ti independență și iasti proclamat ti heroi național tu Garcii. Teodor Colocotroni, Armand di Garcii, comandantul revoluționer, comandantul a tuturor puteri revoluționer pe Peloponez, tu Tirolul de rescularea grățească, unanii optusuti unăsprindiți, unanii optusuti optusprindiți. Tu a lui grupi de elita avea 6.000 de fărșiroți, a lui gardă personală avea 200 de armatulați. După istoriciar Logudas, libertatea ale Gărției nu vă putea să realizează fără Colocotroni, de ispetea curajă a lui, iastică născut sub numă Vasilie a Armenilor. Jovan Sterje Popović, Armen, faptu vrășat tu familie di Parmatevță, era dascăl, poet, traducător, avocat și comediograf, că născut ca Molier Sărbescu, îngrăpseaște drame și tragedii istorici de societatea de acel tiro. Lalu una njej optusuti patrudzac, pikaftarija knezlui Miloš Obrenović, sterija jastika lisic hiba profesor ti Andreptu tu liceilu di Kragujevac. Era načalnik tu ministerijatlu ti edukaciji, angrapsea nomur, planur ti edukaciji și manuali, koa lui angažman sunt tu fundati, muzeilu popular, biblioteka populara și teatrul popular. Lazar Paciu, după origine armân, iator, politicar, ministru de finanțe. Studiile de medicină le hurhi, Zürich ale de PC Berlin, la anul 1880, unde fundatoria a stranca e populară radicală. La anul 1889, iasti nominat ti conducător al monopolului de stat, ti țigăr și sari, comesar a banca e populară și director a banca e din Beligrad. La anul 1903, iasti nominat ti ministru ti finanții. Nicola Pașiș, după origine armân, faptul zaecer, după profesie inginer, a era ocupat cu politică, era diplomat și ministru de lucrările externe. Părinții lui după origine sunt de Vidin și Gabrovo tu Vărgării, învița în Beligrad și Zürich.
La luna 1878 u ahurhia lui carieră politichească ca deputat Zaecer, diplomat sărbescu și al Iugoslavii, daor era primar a Casabalui Beligrad. De la anul 1891 până la anul 1918 era premier al Sărbiei. De la anul 1918 până la anul 1916 era premier a Vasiliei a sârgilor, croaților și a slovenilor. Era și ministru de lucrurile externe. Țințăr Alexander Marković, după origine armân, faptom Beligrad, diplomat al Iugoslavia și ministru de lucrurile externe a Vasiliei Iugoslavia. Alexander Marković, la conferenția Tirinii Parigi, era membru a delegației a Vasiliei a sârgilor, croaților și a slovenilor. Era secretar al Nicola Pașić, consul a Vasiliei a sârgilor, croaților și a slovenilor, tu că se bazi Zadar și Trăs. De la anul 1916 lucrat o ambasada Budimpeșta, a are lucrată și Parigi, Sofia și Viena. Tu meslu april anul 1939 a von damasi cu Hitler, să lumta Iugoslavia să rămână neutral către Germania. Коча Попович, армън, фаптом Белиград, то авута фамилия ди парматевца. Артисту, скритор, филозоф, генерал, революционер, комунисту, партизан, волонтер ту полимлу цивил ту Шпани, ди ланлу 1937 пана ла анлу 1939. Ла анлу 1937 спрингит Сараево ДПСИ скулия ти офицер резервишца ти артилерии ту армата Василия Югославия. Персона марканта ту луме а дипломатии. Studentul la Universitatea Sorbona, Republica Franția, comandantul legendar a protei brigada de proletari tu a doilu polim mondial. După polim lui era načalnica general ștablui ale armata ale Iugoslavii, ministru de lucrurile externe și viceprezidentul ale Iugoslavii. Коча Попович era naima bun colaborator a marșalului Tito, a curilii dișclisi cale către statele neutrale independenti, a dra balansul a namese de statele descăpitat și statele socialistici. Mihailo Pupin, după origina iaste armân, faptul tu hoară idvor tu banat Sărbii, că născut inovator tu lume tută și diplomat. Origina lui este de familie armănească Pupin, de hoară armănească Nicea, aproape de Balta de Ohrda. Paplu a lui Arsenie zdus izbănează voivodina Idvor. Învița Praga, Hamburg, New York la Universitatea de Cambridge și Berlin. Era profesor la Universitatea de Columbia, membru a Academiei Franțuzească și Sărbească, prezidentul a Academiei de Știință New York și doctor de tinii la 18 de universități, a era și consul de tinii ale Sărbiei tu Statele Unite ale America. A lui naima cunoscută inovație este posibilitatea să putem să zburăm cu telefonii pe mare lărgimi. La anul 1913, uamintă premia al Pulitzer de a lui autobiografii. Ditinie către a lui pare păpâni. La anul 1913, petricu, paspras de nii, țințe suti pătruzăți de dolari de cămbană la manastir lui Sta Maria, tu veacle parte de Ohrda. Alchiviadi Nușa Branislav Nușić, după origine armân, faptom Beligrad, comediograf, literar, jurnalist și diplomat. A lui naima cunoscuti comedii sunt Doamna Ministera, deputat popular și alții. Tatusul lui, Gheorghe Nușa, după origine este armân de Clisura, Republica Garția și era cunoscut Parmateftu. La anul 1886 de PC facultatea în dreptul în Beligrad, Tuchirolon Trucescu era consul al Sărbiei tu Prizren, director a teatrilor din Beligrad, Skopje, Novi Sad și Sarajevo. Lucrează tu ministeriatul de lucrurile externe, de iulul Petrec tu consulatul de Bitoli, a lucrează și ca secretar tu ministeriatul de educație. La anul 1902, este nominat de comisar de poștă și telegraf tu ministeriatul de construcții. La anul 1913, lufundă teatrul de Skopje. La anul 1933, este aleptut membru de tinie a Academiei Sărbească.
Pitu Guli, Armand di Krushova, revoluționer. Cănăscut revoluționer armân, heroi național care s-a luptat în Macedonia independentă. Tumeslu Marțu, anul 1903, svați comandantul acetei revoluționare care avea 150 de revoluționeri. Participat în îndrăzearea a răsculare de Aliuliau. Pe 12 augustu, anul 1903, ea este vătămat la localitatea Teatra a Ursei. Numa lui ea este îngrăpsită și tu himna macedonească. Vangel Dinu, Armand di Krushova, revoluționer din Macedonia independentă. Prot-premier a Republicii di Krushova, prezidentul și conducător a judecăturii, participat în îndrăzearea a manifestului di Krushova. Constantin Belemace, Armand di Hoara Maloviște, aproape de Bituli, cănăscut poet, autor a himnei armănească Părintească de Mandari, trubadur național a armenilor. La anul 1893, Ahurhiaștis lucrează ca economistul tuliceilor armănescu de Bituli. Ea este autor a protei poeziei literară pe limba armănească Căcotlu, a aria îngrăpsită și multe alte poezii, poemă și autobiografii. Nicolae Bățărie, Armand di Krushova, poet și scriitor. La anul 1908, ea este alăptut de senator tu organele legislative de Constantinopol. La anul 1912, ea este alăptut de ministru de lucruri publici tu guvernul anturțescu. La anul 1913, era reprezentantul alustui guvernul la conferenția Tirinii de Londra. Eu era însemnat contractul Tirinii cu ții de pisiră polematele balcanici. La anul 1915, ea este alăptut de senator tu guvernul a generalului Averescu. Mihail Boiagi, faptul Budapeștea după origine armândit Albanii, filolog, lingvistu, patriot, humanist și autor a protei gramatică pe limba armănească. La anul 1813, Viena, când uniți un popul pe Balcan nu avea gramatică, Mihail Boiagi o îngrăpsi prota gramatică pe limba armănească. Prota ediție a gramatică e asti la anul 1813, a doua ediție e asti la anul 1863 și a treia ediție la anul 1913. Sterje Bozdov, armân, faptul Krushova, iator și politician, membru al ASNO, prot-decan la Facultatea de Medicină de Skopje. La anul 1944, ea este alăptut de membru a prezidiumului a doua ședință ali ASNO, responsabil de sănătatea populară. Nicola Martinovski, Armand di Krushova, cănăscut pictor tu lume tută, fundator a artei macedonească modernă, învățat la Universitatea de București și Parijli. Picturile lui zbagă tu ideea rada ca picturile al Picasso, Cezar și alță. A lui naima cănăscute picturi sunt Dada cu Ficiorlu, portret a tinerului filozof, Numta și alții. Ea este fundator a Galeriei Naționale ale Macedoniei. Ea este inițiator de fundarea a Sculiei de Mesi de Artă și a Asociației de Pictori de Macedonii. Participat în fundarea MANU, a de la anul 1967 ea este al ei membru permanentu. Casa lui Natala de Krushova, aza ea este Galerie de Artă. Dada Tereza, după origina armână, faptul tu familie armănească Boiagi, Skopje, naima cănăscută humanistă tu lume tută. După moartea tatusui, pe 12 de ani, sveați călugeră. Naima mare parte de bană utreați călcută. Tută bană utricu cu ația ți l-a ajuta a lânzislor și a oarfainilor. La anul 1979, oamintă premia al Nobel Tirini. La anul 1980, ea este proclamată tibănător de tinii a căsăbălui natal Skopje. La anul 1999, după închetele de la Statele Unite ale America, Dada Tereza ea este naima tinisită persoană tuetă indiț. La anul 2003, cu beatificarea de partea păpălui Iovan Pavle II, Dada Tereza ea este proclamată tuial. Fila Filota, Armand di Bituli, avocat, tenisit juristul și alumtător de întreptate, fundator a judislor și avocaturii după a doilu poli mondial di Bituli. La anul 1945, Bituli udișclidea lui prota cancelarii de avocat. La anul 1947, Bituli lu fundează judiclu de arbitraji. Era contra sancția moarte. A lui Hil iasti Toma Filota, cărăscut avocat, Leapura Iovan Cabros, Slobodan Milošević, general Goran Hadžić și multe alte cărăscute numi de teritoria ali ex-Iugoslavia.
Borislav Pečić, după originea rămân, Faptul Podgorița, activistul, politiciar, literar, romansier, scriitor de drame, scenaristul de film. Ti Pečić zici că are îngrăpsită ahântul multi cărți literari că tăha are bănată dau sute de ani. A lui naima cănăscută cartile este Lână de Malamă cu treinii dau sute șeizeci de frânță cu șapte tomuri care este naima mare carte îngrăpsită tu proză numai tu Sârbii, mă și tu lume tută. Tashko Načić, Arman Faptu Krušević, Republika Srbije, akter, komičar. Originea lui este de familie armanească de Zaječar, artistul legendar de teatru și de televizie. Are jucată 60 de audi roli tu teatru și are registrată 6 prindis de filmuri. Are jucată tu piste indis de filmuri lungometraje în amese de care. Zgrumător contra zgrumător la anul 1984, Mabuna Bana anul 1987, Strim Tatiali, Care cântă Clo, Doamna Ministera alu 1989 și multe alte filmuri. Todor Proia, Toșe Proieschi, Arman de Krušova, de părință Nicola și Domnica, pop cântător că născut sub numa Elvis Presley de pe Balcan. De protoară public cântă la festivalul Birbilu de Malama la anul 1998 cu cânticul armanescu Paplu Amel. Cânta macedoneaști, angliteaști, armaneaști, sârbeaști și pe alte limbi xiani. Cântare o înviță la profesorul William Riley New York, la care învița și Luciano Pavarotti. La anul Downey, lomintă protul loc la Festivalul Internațional Slavianski Bazar tu Belorusii. La anul Downey 3, lomintă premia humanitară Dada Tereza, de ispetea multilor concerti humanitari. La anul Downey 4, era reprezentantul al Republica Macedonia la Eurovizia tu Turcia, că cântător are amintată piste 150 de premii.